Salutări! A venit primăvara și a început munca în agricultură și să punem tractorașul la treabă. Istoria lui o știți de pe alte YouTube-uri, diferit ce am mai făcut la el. I-am pus greutățile astea pe față și am pus două discuri de fier pe roți, în exterior prinse cu șuruburi. Și să vedem acum cum merge. Bunicel. Bunicel, ha? Drept, da. Asta a fost proba de reglaj. Vedem mâine dacă mai facem alte îmbunătățiri. Eu nu mai am ce. Sper să vă placă. Dacă nu vă place, aștept comentariile dumneavoastră. Salutări!